O și le iau de acolo. De la ce să mă chinui ăsta? Ia uite, ăsta mă filmează. Țuica, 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 țuica. Ești mașină pe și tare. Hai că acum vine David. Vine acum, a? Păi înseamnă că nu... Să uite o cameră de filmat, mă. Să uiți tu, băi, băiatul, să pleci capul în traiste. Hal de youtuber ești tu. Pleci cu fără cameră. Am luat camera, dar am uitat cardul. Hal de youtuber ești tu, fără cameră. Ți-e mai mare, drag. Bine de soare. Nu? Așa, da. Remus, trage. Florin stă ca mâțul pe ele, așa încordat. Pisoiul cordat. Pisoi așa încordat. Dă-mă timpul lui Hitler în pula. Ce Hitler, niciun Hitler. Să-mi va aminti că nu se uite, tot în diamantă. Dar în ce ghen Ia ai uite ce mă face ăsta, bă, băiatule. Da, are mă și uite de ăsta. Da, da, are cu de ăla, cu haț, da. Ce mă face ăsta, bă, băiatule, mă face de Ține asta. E al lui Tutankamon, mă. Ține asta, mă, la... Undița lui La ce vedeți Tutankamon. la Dar uite ce lansare. mulinetă, mă. Ce Nu, pic apare. Ia pic asta, nu? Fii atent, ce și clopoțel are aici. Are, da. Ting, ting. Are și clopoțelul? Are, da. De capul și de zile. Bă, vă mai râdeți, bă, atâta, că nu e de râs, ăsta e de povestit. Fiecare după putere. Da, bugetul mic. Buget, dar are bluză de la Tommy. Lasă asta am primit-o cadou de la ajutoare de unde. Băi, băiatule, bă. Ce miracole face cu asta să se... Dacă vede ăștia undița, poate Poate îți dă- Asta e brillantică. o scos la licitație, mă. Cine mai vede bulinetă cu pick-up de ăsta? Și cu clopoțel. Cu antiretur. Dar ce antiretur? Că nu e. E o mizerie asta. Nu e, bă, mizerie. Și fiul, că de când e băta în viață. Dar ce, mă? E vreo marcă ceva? Nu e, bă, nicio marcă, nu mă, Nu, bă, name. mă. Uite, mă, aici, că scrie peste. Are, bă, stai așa un pic, stai să fac nodul ăsta. Unii flocă. Nu e chiar E un. de la Bernic, mă. Ca ceasul ăla. Ia uite, am Maradona. greșit nodul. Da, da, uite ce rulment are. Ăsta e făcut la o uzină de tata Da, lui da, da, tăticul. ăsta de... Tata La lui la tăticul. lucra. uzina aia de când făcea BMW avioane. Păi da, da, mă, că la uzina de rulmenți. De acolo. Când făcea BMW avioane. Să Eu moră. ține cu V8, mă. Să nu... Da. Ia atenție. Deci că e de la șah mânerul. Nu știu, dar e... E ciudată. Bă, dar să-i... Unde-i luat-o cu licitație? Asta nu, bă, asta solicita mulți pentru, s-au bătut mulți pentru asta. Și până la urmă a aruncat-o și ai luat-o tu. N-a chiar aruncat-o. Uite, tot e câvră aici. Câvră. Suflată, mă. Cuibre, da. Suflată cu de la de trompetă. De saxofon. De saxofon, bă, nu era trompet pe atunci. Nu era trompeta, a ieșit pe atunci. De când a făcut Adolf saxofon. Păi când a fost acolo și a luat cornul ăla, cornul ăla vechi, Da. atunci a luat și mizeria asta. Asta? Dar cred că ați luat-o sub geac aici de nou, nu am văzut-o. Sigur de acolo o luat. Păi astea nu se văd, mă, astea trebuie ținute ascunse sculele de astea așa. Unde ești? Că fost să jucați. La ta sub mare, mă. Sub pat. Are deodată cu Hitler în puie, nu-i Nu, nu chiar cu Hitler, e de la Stalin. Fii atent acum. A, uite aia. Mama zmeilor. Japonia. Japonia? Dar desfă un pic să vedem cât are, mă. Hai, bă, dacă o desfacare 4 metri, omule. Oh, dar ce zic eu? Dar unde e ei la alți metri? În clopoțel acolo? Are 4 metri cât de aici se desface, să iasă lung, așa. Uite, fii atent că o scos Ia, și... vezi? Are cu scripsis din Cu asta. cuc. fac. Cu cuc? Are cu Dar nici nu merge pică. Păi merge, cum să nu meargă? Ia uite, alea. Așa, ia uite. Pac, sari singur. E mai scump peștișorul la mă decât în țară. Ia, gata, începem să scoatem. Că scoate-o în partea elaltă, mă, în mașină. Uite, ia. Pac. Mai scot? Undeva vreo, cât, 2-3 metri, cât să mai scot? E gata. Păi atâta e.
Ce să... Cum vă zic? Aia e toată, la ce vrei. Bă, ce-mi fac ăștia, bă, băia? Peștișorul, da. Dă-l cântarul, mă, să-l cântărim. Gogule, îți rup metrol. Îți dau peste în cap cântarul. Ia uite-o, mă, ia. Asta A, e păi de toată? asta cine mai are de asta? Nici tactul mare nu mai are de asta. Păi ți eu Ia știu de uite. unde. E capul tău, bă, băiatule. Ia uite aici. Stai că nu e bine. Trinele. Nu e bine. Trei Dacă inele, dă- dar dă banii ăștia ce vrei, mă. Să-ți dea și inele. Și atent că pune și noi. Ia uite, bă, ce faci. Bă, vezi, are încheutoare. Uite, pac. Totul e de la fișă. Da, totul e de la Fisher, nu. Ori nu umblăm cu fake-uri. Vezi, asta e de uzină. Toare. De uzina de tractoare, da, Lamborghini făcea de astea. Că dacă pui înaintaj de la Gogule, Păi asta e înaintașul, Gogule, ca să nu vină să mânce, să rupă firul. păi îți rupe undița, nu? Păi Bățul nu ăla. se rupe undița. Stai că am pus rău. E trompat. M-am trompat. Așa. Uite-le. Mamă. Ia uzi, deja trage la mine. Trage vântul. Nu știu dacă e chiar vântul. Ah, dar ce mă înțeapă. Băi, e ăla de înțeapă tare. Ia uite-le. Gogule, ce amende cu băta asta? Crezi? Da, cum? Prea de stof. Dar nu-i dă stofă, e prea de râs. Bă, mai râdeți, bă, că nu e de râs. Dansează de departe. Asta la asta, cum am făcut la carieră. Hai lua jucăria la copii, bă. Băi, și să scot o șală cu asta. Da. Băi, băiatule, dacă n-aș râde eu. Nu vrei să te legăm un pic și să lucrăm? Mulineta e unsă bine? Bine uns. E uns. S-aude rulmentul de la o S-aude poștă. țâc, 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 țâc. S-aude E pe rulmentul. el. Eu por eu dacă nu e pe el. E pe el, e în bolovan, Gogu. Nu e în bolovan, e în pește. Și am zis, e peștișor de 10 euro. Gata, e ăla-i. Te-ai amuzat prea mult. Vezi? Da, da, da. A, s-a rupt. Ăla e. No. Nu ți-am zis? Copitași. Peștișorul de 10 euro. Ți-am zis că păcat peștișorul ăla. Ia, mai râzi acum? Mai râzi acum? Eșec. No! No! Păi dar cu mizeria aia de undiță nici peștișorul nu stă în ea. Nu mai faci. Nu vă mai râdeți ca țărani. Fii atent aici. E, băia. Vai de ca, dezamăgire totală. Ha? Ce să, nu mai, las-o, ascunde-o, Gogu. Nu mai ascund acum. Tot atât ai de acum ne apucăm de... Păi ce să te mai apuci, ai pierdut 10 euro. N-ai pierdut, bă, că... E prins acum cu tot cu pește. Știi că am mai făcut-o de astea. Nu e firul. Nu Păi e ți-am furt. spus să nu pui înaintașul ăla. Din cauza asta că a pus înaintașul ăla de... Nu-i de fier, era de... pentru jalou, pentru răpitor. Că dacă ai firul mai slab decât înaintașul, normal că s-ar. Bun. Eșec. Ce să mai... Păcat. Mare păcat. Fericit e asta, mă? Fericit așa, Gogule. Română, tot român. Hai, Nu hai. pite să pui pita pe ea? Nu, nu. La de pite, da. Am eu pite. Păi eu n-am mai luat. Păi am pite, Gogule, e în mașină pita. Păi nu pui zama aia de pe ea ce pui. Pune pe pită. Ce să... Păi zama. Un turăvel, un zamă. N-are
Ia că a venit satana. Ia uite, am prins. Nu e, nu e. Mă ia cu fiori așa că... Las că asta o tăiem la montaj. Mai e una, bă. Ce? Oh. Bă, da. Uite și scoate de la mine de acolo. Ce? Ioan, tu și scoate din pofra mea, scoate și adă pe masă farfurile alea galbene, știi? Să punem în farfurile alea galbene, să scoate. Aduc și masa la. Mi-ai stricat video. Stă de joc. Da? Ce farfurii are. De alea de să joacă copiii cu ele. Păi nu de să joacă copiii, nu e frisbee, băi, săracul, e farfurii. Astea sunt discuri de alea de le arunc să joacă, de le prind căței. Le Nu e poți să frisbee. mănânci din ele. Ce Nu e ție frisbee română, bă. astea, astea e farfurii de farfurii, astea au făcut, au istorie în... SSML. Da, da, da. Bă, șunca arată bine, nimic de zis. Dacă nu miroase a pește, pare să miroase a șuncă. Că dacă aveam Pro, nu mai stăteam cu telefonul în mână. Bă, Remus, dar tu unde-i dau capul, mă? Nu mă, în fermoarul ăla, mă, la perii, nu mă ți-am zis. Bă! Păi, dar pierina e cu lemn înăuntru, ce Ce are? are fermoarul de metal, mă, și Că dacă aveai coarne, îi spărgeai pierna. Să zgârim fermoarul de la pernă. Are poznă. Păi te trezești tot pe ochi, mă. Dar pe ăsta nu pot să dau pauză, nu? Biciclista? Stipit al lui Remus aici. Dar nu potează, mă, nu, schiei. e noastră, Ia. Hai. Aia e globul acolo mai mult. Cu ceapă? Ceapa, unde e ceapa? Ceapa, ceapa! Focul ăsta. Ca la praznic, bă, Că de gheață. românești. Nu mănânc, am gustat așa. Aștept mici. Mici! Carne! E cum zicea ăla din filmul ăla cu drumul oaselor, am uitat cum să mai mâncă românește. Aia românești. Hai de la până, mă. Du-te, la calului. Mă chem de pomană. Hai să vadă și lumea ce ai luat. S-a luat, s-a luat. Ia uite ce O sal. creangă, domnule. Dar ce făcea așa prin apă? Cum făcea? Vârș făcea. Du-te, da ce? Și gata, e luat, bă, băiatule. E măsut de probe de Avec des bazar noirs, cumva celui qui se colle sur la mer. Il y a des bazars noirs, je sais pas comment ça s'appelle ici. Celui qui... Ah, ils sont sûrs? Oui, c'est ça, celui qui sont les sangs. Ouais, Oui, tu fais chaque sortie. oui, celui-là, il faut injecter avec les... Des hormones. Il y en a en Roumanie, il faut injecter avec des hormones,
2000. Il a 20. 20 euros. Ouais, t'as 20 euros. Non, pas 20 euros. 20 personnes qui Păi de acum să înceapă grătare, nu cu șuncă de-aia arsă, bă, și cu ceapă, ca românul. Asta e pofta ce-am poftit. Aici e. Da, da, Eu cred că trebuie să-i crăstesc, să-i faci. păi da. Cauți mănânci ceapă cu șuncă, că aia o mănânc și acasă. Aia mănânci ceapă. Iar ești cu filmarea, mă. A? Iar ești cu filmarea. Nu nimica. Păi da ce faci cu telefonul? Vândesc carnea să nu fure iepurile. Ia. Dar ce, David, ce faci acolo? David, fii cu... Je fais des photos. T'as fait un souvenir? Ils sont déjà cuits, ça. Un petit peu. Ils sont bien cuits. Oh, c'est bon. Hein? En Roumanie, il y a du bon gras. Du bon gras. Pas comme en Belgique, hein. Oh, oui, en Belgique, il y en a quand même. Ouais, non. Hein. Il y en a, il y en a. Ouais, pas, pas comme ça. Hein. C'est le goût. Le goût. Oh, souviens même ici, il y a des bons. Parce que je trouvais aussi. Sunt cârnați de Crăciun. Așa trebuie să... Mă, să pui și el să facă din dracu, bă, dar nu mai stai. Mamă, da. Hai, Bă, dar Chestii. Când era spâriala mai suculent atunci, că... Da, și uite așa, dragi copii, trebuie să vă băgați la somn, fiindcă aceste cuvinte ne doare. Descască cu sase, se... Tu frei. Cum s-a persat, David? Bon cochon. Pastrama. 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 Je les aime bien, les Roumains. Sase de pastrama. Il est malade. Il est malade, il a cancer. Ce să fac, bre? Uite, fac și un grătărel, o păstrămuță cu bătrânul Velu, Il est malade. cu David, belgianul. Belgiano. Dis bonjour à ma mère. Bonjour, bonjour. Florin. Ai salvat-o. David nu mai poate. E terminat ăla. Că bine că a rămas roșiile. Las că ne-a rămas și nouă roșiile. Și o ceapă. Mai e și o bucată Soline, da. Lasă. Belgianul mai e rău ca românul. Rupe tot. Ne-am băgat în corcă. A început vântăleala. Remus. Bate un vânt de... Ne iau unde zile pe sus. Bătrânul Velu ne-a abandonat. Trage? Păi da, piu și atât. De la vânt, au ce le mișcă. De la vânt mă bate vântul tare. Nu, nici
91 lor. Omule, să iau, să dau niște grăunțe. Trece vremea și noi stăm. Nu-i că stă noroc. Aia, Dar iau și pe nepotul cu masale acolo. nu-l iau. De ce? Vin să bag federul sub vapor un pic acolo. Bagă federul Da? sub Și scolmonești. Vin să îl bag sub vapor acolo. Îți dai o bâtă la o parte și pun una pe grăcan acolo la tine. Eu nu iau numai bâtă. Nu Hai, spune ce ție. zicea Maria, ci că bă, Maria nu... Bă, nu sta așa, că vine bărbatul meu la 9 la 8, bărbatul meu, păi... Să vină, că noi mai stăm și timpul trece, aia e problema. Stai și timpul trece. Tu și miciogul, poate ai unul... Carnaval de la Pești. Ardi lunana limba, ardi lunana limba.